Cătălin Giolgău, bărbatul care a făcut să tremure poliția română în fața lui și care a lansat termenul de bombardier când vine vorba de șmecherii Bucureștiului, a comis-o, zilele trecute, alături de tovarășii lui, la petrecere. Mai exact, fără să se închisească prea mult de normele minime de combatere ale coronavirusului, Cătălin Giolgău, periculosul bombardier care a pus la punct poliția română, a sărbătorit terminarea alegerilor locale întors, într-un final, din Italia, după ce, imediat după relaxarea restricțiilor impuse de COVID-19, plecase acolo pentru a mai face afaceri. Cătălin Giolgău a avut chef de o mică distracție. Și ce petrecere este una fără lăutarii de rigoare, cântăreți care să se dea peste cap cu numărul de dedicații date, pe valoare. Iar zilele trecute, după ce toată lumea s-a mai liniștit cu alegerile, Cătălin Giolgău a făcut o petrecere mai ceva ca un primar care a câștigat alegerile. Așa că, după ce și-a adunat tovarășii, Cătălin Giolgău a chemat lăutarii și i-a pus să cânte până la epuizare, o serie de filmări ajungând și pe conturile de socializare ale amicilor săi. Cătălin Giolgău a reușit să facă niște afaceri cât a fost plecat, i-au ieșit niște bani și s-a apucat să chefuiască cum nu-i place lui. Cred că a cheltuit câteva mii de euro la petrecere, nu s-a uitat la bani, i-a umplut pe lăutari de euro. A chefuit până dimineața cu prietenii lui și vrea să repete, zilele astea, experiența, chiar dacă au încercat să îi atragă atenția că e ilegal, că va veni poliția. A râs, le-a spus că este dispus să plătească amenziile fără niciun fel de probleme, ne-a spus unul dintre martorii oculari de la cheful nebun al bombardierului. Cătălin Giolgău a făcut să tremure polițiștii în fața lui chiar când a început pandemia de coronavirus. Cătălin Giolgău, întors din Italia, țară din care, la sosirea de acolo, carantinarea era obligatorie, a demonstrat că este, cu adevărat, un bombardier. Mai exact, înconjurat de polițiști, Cătălin Giolgău a făcut o demonstrație de forță și i-a pus pe toți la respect, polițiștii, tremurând, chinuindu-se minute bune să îl convingă să fie înțelegător și să respecte legea. De altfel, după ce i-a umilit pe polițiști, a insistat să îi umilească și pe cei din armată, postând o fotografie de pe străzile din București, observând, într-un detaliu, că un militar aflat pe un tab a fost surprins ațipid, cu capul aplecat în lateral. Odihniți-vă bine, că noi avem echipe de bombardieri, a scris Cătălin Giolgău la acea vreme.